Pavel îi laudă pe credincioșii din Filipi pentru că ei erau părtași cu Apostolul Pavel atât în apărarea sau apologia Evangheliei, cât și în întărirea ei. Credincioșii din Berea verificau tot ce spunea Apostolul Pavel și Apostolul Pavel nu s-a simțit în niciun fel ofensat de faptul că niște simpli credincioși chestionau sau cercetau ce avea el de spus. Înaintea noastră avem un clip pe care îl puteți asculta în întregime pe YouTube, Vladimir Pustan, Predestinare sau Libera Alegere, 14 iunie 2017. Și aș vrea să folosim clipul ăsta pentru a analiza, de fapt, părerea populară despre predestinare. Din punctul meu de vedere, și voi încerca să dovedesc cu Sfânta Scriptură, o părere profund greșită. Nu comentez în clipul acesta și sper să fie clar pentru toată lumea persoana lui Vladimir Pustan, caracterul lui, trecutul lui, succesul lui, popularitatea lui, biserica lui, denominația lui, nimic din toate lucrurile acestea, ci simplu ceea ce el are de spus despre subiectul predestinării. Foarte mult din ceea ce spune este afirmat într-o manieră ironică, cu sarcasm, cu umor și așa mai departe. Pe mine nu mă deranjează lucrul acesta. Important este ca să vă puteți focaliza asupra argumentelor lui și asta este cel mai important lucru și dorința mea primară. Ca și o concluzie pe care el o și afirmă la sfârșitul predicii lui, Vladimir Pustan crede că există două tipuri de predestinare, o predestinare bazată pe preferință și o predestinare bazată pe preștiință. Predestinarea bazată pe preferință se referă la faptul că Dumnezeu alege niște oameni care să facă lucrarea Lui pentru că așa vrea El. Însă, în rest, Dumnezeu lasă libertate, șanse tuturor oamenilor ca fiecare să-și aleagă destinul veșnic. Hai să ascultăm câteva din argumentele pe care El le folosește împotriva predestinării bazate pe preferință. Adică că Dumnezeu alege oameni nu doar la slujire, ci și la mântuire, pentru că așa a decis El. Poziția mea asta este, El o combate, poziția mea este că asta afirmă Sfânta Scriptură. El ne-a ales, după buna plăcerea voiei sale, ne-a ales să fim înfiați, ne-a ales să fim sfinți, ne-a ales să fim mântuiți. Nu doar la slujire, ci ca să fim mântuiți, ne-a ales că așa a vrut El. Voi vi să ascultăm câteva din argumentele Lui. Cum trebuie să trăiești când știi că oricum, indiferent ce vei face în lumea aceasta, indiferent cât de sfânt încerci să fii, te lovești dintr-o dată de ceea ce spune Dumnezeu. Eu mă îndur de cine vreau să mă îndur. Și am milă de cine vreau să am milă. Uite, de tine nu-mi place. Este un argument greșit. El spune, indiferent cât de sfânt încerci să fii, Dumnezeu spune la urmă, nu îmi place de tine. Întrebarea mea este, cum ai putea tu să fii sfânt fără ajutorul lui Dumnezeu? Deci să spui că poți să fii sfânt fără ajutorul lui Dumnezeu, așa încât Dumnezeu să spune la urmă, degeaba ai încercat să fii sfânt, degeaba ai fost sfânt, nu îmi place de tine. Nu, dacă ești sfânt, dovedești prin asta că Dumnezeu a lucrat deja în tine, pentru că sfințenia, sfințirea, este o lucrare a Duhului Sfânt. Despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Nu putem să aducem roadă în niciun fel de privință, fără ajutorul Domnului Iisus Hristos, fără lucrarea Duhului Sfânt în noi. Cât de absurd e ca Dumnezeu să lucreze sfințirea în noi și apoi să spună, nu-mi place de tine, nu ești ales. Este absurd. Mai ales că avem un pasaj în Sfânta Scriptură care leagă sfințirea de predestinare, dacă toți suntem la discuția asta. În el am fost aleși înainte de întemeierea lumii ca să fim sfinți. Deci dacă sunt sfânt, lui Dumnezeu îi place deja de mine. Dacă sunt sfânt, înseamnă că sunt deja ales de Dumnezeu. Haideți să ascultăm al doilea argument. Indiferent ce fac în viață, cât de rău sunt, Dumnezeu mă iubește pe mine pentru că am pile acolo sus. Și pentru că El mă iubește pe mine, până la urmă, va face tot ce stă lui în putință ca Dumnezeu. Deci el spune, indiferent de cum trăiești în păcat, asta e cealaltă parte, indiferent de cum trăiești, în păcat și așa mai departe, lui Dumnezeu îi place de tine, ești copilul lui,
Asta este, nu-i niciun fel de probleme. Ca și cum predestinarea te-ar încuraja la păcat. Dacă sunt ales să fac ce vreau eu. Repet ce am spus mai înainte, Efeseni 1 cu 4 spune total opusul. Predestinarea este la sfințire, nu doar la mântuire, nu doar la înfiere. Mântuirea nu înseamnă doar că am cerul asigurat. Mântuirea înseamnă și sfințirea noastră pe tot parcursul vieții acestea. Argumentul lui împotriva predestinării este un argument împotriva Bibliei, Efeseni 1 cu 4. Este un argument împotriva concepției biblice despre predestinare. Nu poți să fii ales și să trăiești în păcat. Nu se poate lucrul ăsta. De ce? Pentru că Dumnezeu nu doar ne alege, ci ne și alege către un anumit obiectiv și scop. Și într-adevăr Dumnezeu face tot ce poate El și Dumnezeu poate să facă foarte multe lucruri ca să ne facă sfinți. Ca să ne facă sfinți. Dumnezeu ne disciplinează, Dumnezeu ne trece prin multe lucruri ca să ne facă sfinți. Lucrează prin puterea Duhului Sfânt în noi, care este o putere infinită. Și El ne va face sfinți dacă suntem aleși Lui și dacă suntem copiii Lui. Nu! Predestinarea nu duce la păcat, ci duce la sfințire. Ăsta este singurul motiv pentru care suntem sfinți. Pentru că suntem aleși Lui Dumnezeu. Ce doctrină este asta prin care afirm că poți să fii sfânt fără să fii alesul Lui Dumnezeu? De unde ai scos lucrul ăsta? Suntem sfinți doar pentru că Dumnezeu lucrează în noi. Apoi, la minutul 5, povestește despre biserica în care el a crescut și biserica baptistă din satul lui și doctrina pe care acestea le învăța. Dacă asta crede el că este doctrina biblică, eu spun că asta nu este doctrina biblică și că dacă sunt unele biserici care învață lucrul ăsta, asta nu schimbă cu nimic faptul că există o doctrină biblică a predestinării. Să auzim. Dumnezeu pe cine vrea duce în rai, Dumnezeu pe cine vrea duce în iad. Corect, până la un punct. Viața ți este însemnată pe un drum în care, indiferent cât încerci să mergi în stânga sau dreapta, nu poți ieși de pe el ca de pe traseul de Bob sau Sanie. Deci au zis aceleași presupoziții greșite. Dacă sunt ales dinainte, indiferent că vrei să te duci în stânga sau dreapta, traseul ți-e tras. Frații mei, dacă vrei să te duci în stânga sau dreapta, asta depinde fie de ceea ce ești tu, fie de ceea ce face Dumnezeu pentru tine. Dacă vrei să te duci în păcat, asta ține de natura ta păcătoasă. Dacă vrei să te duci pe Hristos, asta ține de faptul că Dumnezeu te-a ales și lucrează dorința asta în tine înspre a te duce spre Hristos. Noi, prin noi înșine, nu-L căutăm pe Dumnezeu. Noi, prin noi înșine, nu-L iubim pe Dumnezeu. Noi, prin noi înșine, nu tindem, nu suntem înclinați spre Dumnezeu. Așa că dacă eu vreau să mă duc spre Dumnezeu, este o dovadă a faptului că sunt ales și că Dumnezeu mă atrage prin Duhul Sfânt la Fiul Lui. Deci când vorbim despre predestinare, nu mai poți să spui indiferent de ce faci. Nu, pentru că ceea ce faci arată ceva despre ce s-a hotărât în veșnicie pentru tine. Dacă eu îl vreau pe Hristos, dacă tind spre Hristos, dacă sunt atras spre Hristos, asta înseamnă că Dumnezeu m-a ales ca să ajung la Hristos. Și într-adevăr, dacă există vreo biserică care predică doctrina asta predestinare, ea este greșită. Dacă vreo biserică spune că indiferent de ceea ce faci, s-a traseul ți-i trasat, nu poți schimba nimic, este greșit. Este greșit pentru că dacă vrei să faci ceea ce este bun, înseamnă că Dumnezeu deja a lucrat în tine, da? Și apoi începi să povestească pe la minutul 8, puteți să ascultați pe larg lucrul acesta, la seminar, cred că seminarul pentecostal, sau unde a făcut dumnealui, ce i-a învățat profesorii și cum a ieșit de acolo cu o atitudine de aversiune față de doctrina predestinării. Ce i-au spus ei despre predestinare? Dacă vrei să fii mântuit, vei fi mântuit că vei face tot ce poți ca să prindă Dumnezeu drag de tine. Deci asta este o doctrină falsă a mântuirii. Este o doctrină eretică a mântuirii. Deci Vladimir Pustan spune că a ieșit din seminar cu o falsă evanghelie. Ești mântuit dacă faci tot ce poți ca să fii mântuit. Asta găsiți în Sfânta Scriptură? Să faci tot ce poți ca să fii mântuit? Asta este o doctrină ortodoxă, poate catolică, dar nu o doctrină biblică. Asta este altă evanghelie. Mântuirea este prin har, prin credință și asta nu vine de la noi, ci este darul lui Dumnezeu. Cine spune că suntem mântuiți, dacă încercăm să facem tot ce putem, predic o altă evanghelie. Noi nu suntem mântuiți prin faptul că încercăm ceva. Noi suntem mântuiți dacă ne-am pus toată încrederea în Domnul Iisus Hristos, dacă ne bazăm în întregime pe Domnul Iisus Hristos și lucrul acesta se va vedea în toată viața noastră. Dintr-o extremă în alta. Dintr-o extremă în alta. Sper că seminarele de astăzi, cel puțin din România, nu învață așa ceva. Că ăsta este modul în care ești mântuit. Dacă faci tot ce poți. Dacă faci tot ce poți.
Și apoi continuă cu alte argumente împotriva predestinării, pe la minutul 11, vorbește despre harul lui Dumnezeu. Hai să auzim puțin. Dacă există har doar pentru unii și pentru alții nu, atunci Dumnezeu nostru nu este drept. Corect? Nu! Dacă există doar har pentru unii, Dumnezeu nostru este drept. Asta este corect. De ce? Pentru că uitați-vă dumneavoastră în lumea în care trăim. Sunt vreo 2,2 miliarde de oameni care n-au auzit nimic despre Domnul Iisus Hristos. Într-un anume sens există harul acesta de a-L cunoaște pe Hristos. Simplu de a-L cunoaște pe Hristos. Simplu de a-L cunoaște pe Hristos. Doar pentru unii. Asta ne arată realitatea. Foarte puțin dintre noi ne-am născut în familie de credincioși. Unii părinții noștri au citit Scriptura, s-au rugat pentru noi, ne-au dus în fiecare duminică la biserică și ca și mine au ascultat timp de 29 de ani, 30 de ani, în fiecare duminică câte două predici. Sau trei predici pe săptămână. Au ascultat cuvântul lui Dumnezeu predicat. Ăsta este un har de care au parte foarte puțini oameni. Dumnezeu nu dă harul ăsta tuturor oamenilor. Este contrar realității, la propriu. Realitatea este alta. Realitatea este alta. Și da, Dumnezeu este drept să facă lucrurile în felul acesta. Dumnezeu este drept. Pentru că Dumnezeu nu este obligat să dea harul nimănui. Dumnezeu nu trebuie să dea harul. În momentul în care spui Dumnezeu trebuie să dea har, ai distrus tot conceptul despre har. Harul nu trebuie dat. Noi trebuie să ne ducem în iad. Asta trebuie. Dacă să vorbim despre dreptatea lui Dumnezeu, dreptatea lui Dumnezeu cere ca toți să ne ducem în iad. Și faptul că Dumnezeu dă harul unora, asta nu are deloc de a face cu meritele noastre. Este ceva complet nemeritat. Complet nemeritat. Și argumentul pe care îl folosește, îl auziți la minutul 12. Dumnezeu dă tuturor oamenilor tot felul de binecuvântări. Este un argument puternic, pentru că Dumnezeu face să plouă, spune Biblia, și peste bun și peste rău. Ce treabă are ploaia? Ce treabă are ploaia cu Evanghelia? Ploaia este dată, într-adevăr, și peste cei buni și peste cei rei, spune Scriptura, este un har general, o binecuvântare materială generală care este dată peste toată creația. Dar Evanghelia nu este dată tuturor. Scriptura arată suficient de clar pe cine cheamă Dumnezeu. Scriptura arată suficient de clar. Realitatea arată suficient de clar unde ajunge Evanghelia. Ce facem cu atâtea popoare care n-au auzit Evanghelia? Ce facem cu atâtea triburi care au fost distruse sau au pierit înainte să audă Evanghelia? Cum le-a dat Dumnezeu harul mântuirii acestor oameni? Le-a dat harul general? Cu siguranță le-a dat harul general tuturor. Dar harul mântuirii nu este nici măcar oferit tuturor. Dar aminte să fie lucrat în toți. Alt argument pe care îl folosește împotriva predestinării este Ioan 3:16. Este unul dintre argumentele clasice. Haideți să-l ascultăm și pe ăsta. Pentru că dacă numai unii vor fi mântuiți și alții nu vor fi mântuiți, înseamnă că Hristos n-a murit pentru toți. De acord cu fratele. Dacă Hristos a plătit pentru oameni pedeapsa păcatelor lor, el trebuie să fie eliberat. Hristos a câștigat răscumpărarea lor, justificarea lor, iertarea lor. Dacă cineva spune, nu, că a plătit pentru toți, dar nu-ți mântuiți toți, fiindcă nu toți cred, eu vreau să spun că Hristos a câștigat și credința lor. Hristos a câștigat o mântuire completă la cruce. El poate să ne mântuiască în chip desăvârșit. El a câștigat totul pentru noi. El a câștigat totul pentru noi. Muri numai pentru mântuiți. Jertfa lui nu acoperă toată lumea. Dacă ar acoperi-o pe toată și ar fi acoperite toate păcatele, toți ar fi în cer. Dar nu sunt toți în cer. Deci acopere doar pe acelor care cred. Și atunci, dintr-o dată, Ioan 3:16, mincinos. De ce? Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul său fiu, ca ori cine crede. Nu zice ce alegi. Nu spune ce alegi, dar spune oricine crede. Și întrebarea mea este, cine sunt cei care cred? Cine sunt cei care cred? Nu sunt aleșii lui Dumnezeu? Cineva care crede nu este un mântuit? Toți oamenii care au crezut vreodată și care vor crede vreodată și care cred acum sunt aleșii lui Dumnezeu. Chiar fratele citează la un moment dat în predică din Fapte capitolul 13, toți cei ce erau rânduiți sau hotărâți să capete viața veșnică au crezut. Întâi a fost hotărârea lui Dumnezeu de a fi mântuiți, de a căpăta viața veșnică și apoi ei au crezut. De ce au crezut? Că au fost hotărâți. Și când Ioan 3:16 spune că a dat pe Fiul pentru ca oricine crede, este același lucru că l-a dat pe Fiul pentru ca toți aleșii lui Dumnezeu, care au fost hotărâți să creadă, l-a dat pe Fiul pentru ca toți aleșii lui Dumnezeu să creadă. Asta spune Ioan 3:16. Ioan 3:16 nu spune pentru ca oricine, ci spune pentru ca oricine crede. Este o foarte mare diferență.
să creadă și să aibă viață veșnică. Oricine spune cuvântul Dumnezeu? Nu spune cuvântul lui Dumnezeu oricine, ci spune oricine crede. Am purtat această discuție cu o grămadă de oameni. Oamenii spun, cum se poate așa ceva? Cum se poate să afirme așa ceva? Că Dumnezeu alege numai pe unii. Ioan 3:16 spune că Dumnezeu a iubit lumea. Așa și ce mai spune? Și Cadafi e singurul său fiu pentru oricine. Nu spune pentru oricine. Cadafi e singurul său fiu pentru ca oricine crede să nu pleacă. Restul vor pieri. Alt argument împotriva predestinării. Toată Scriptura, un alt argument puternic, toată Scriptura este plină de îndemnuri de întoarcere la Dumnezeu. Dacă Dumnezeu n-ar mântui pe unii și s-ar amesteca nemântuirea oamenilor, nu ne-ar spune tuturor pocăiți-vă. Nu ne-ar spune în fiecare clipă pocăiți-vă. Întoarceți-vă la Domnul. Vechiul Testament e plin de întoarceți-vă la Domnul. Cui spune Dumnezeu în Vechiul Testament peste tot întoarceți-vă la Domnul? Știți cui spune? Poporului ales al lui Dumnezeu. Lor le spune. Lor le spune. Și dacă predestinarea ar fi adevărată, nu le-ar spune Dumnezeu să se pocăiască. Păi Domnule, spune celor pe care i-a predestinat să se pocăiască. Pe ei îi cheamă. Cui i-a scris Vechiul Testament? Cui au vorbit profeții? Pe cine au chemat profeții la pocăință? Nu pe poporul ales al lui Dumnezeu? Eu sunt total de acord că nu fiecare individ din poporul Israel, ca națiune, ca etnie, a fost ales să fie mântuit. Dar au fost aleși ca să fie sub binecuvântarea proclamării cuvântului lui Dumnezeu. Sub această binecuvântare de a fi chemați la pocăință. Nu toți au fost chemați. Să duc unii profeți și la popoarele păgâne. Se duce Iona, de exemplu, la Ninive. De ce îl trimite Dumnezeu? Că e ales să-i mântuiască. Ce s-a întâmplat? Iona s-a dus și prin predicarea pocăinței, oamenii aceia au fost mântuiți. Au fost mântuiți în masă oamenii. Societăți întregi au fost mântuiți, generații întregi au fost mântuiți, pentru că Dumnezeu a ales lucrul acesta. De asta s-a dus și a predicat pocăința. De ce trimite Dumnezeu să predicăm pocăința dacă numai pe unii i-a ales? Tocmai ca să îi mântuiască pe cei pe care i-a ales. De asta e Scriptura plină de îndemnuri. De asta este Scriptura plină de îndemnuri. Alt argument. De ce mai facem evanghelizare? Nu dacă numai unii s-a ales. Dacă meciul e jucat înainte. Nu e jucat meciul înainte. Meciul nu e jucat înainte. Este stabilit înainte. Dar nu e jucat încă. Meciul trebuie jucat după cum e stabilit. De ce a mai trimis Hristos 11 oameni și a poruncit de 2000 de ani să facem evanghelizare? Dacă oricum El, suveranul Dumnezeu, alege stânga, dreapta, stânga, dreapta, că așa îmi place mie, pe ăla-l iubesc, pe ăla-l urăsc. De ce a trimis 11 oameni și ăia 11 s-au făcut mii și mii și milioane care au murit moarte de martir pentru să aducă mesajul acesta până la capătul pământului? Pocăiți-vă și întoarceți-vă la Dumnezeu. Dacă totuși lucrurile sunt rezolvate mai dinainte, câteva miliarde de ani, înainte dinozaurilor. Predicarea Evangheliei nu este un argument împotriva predestinării. Predicarea Evangheliei este o dovadă a predestinării. Eu predic Evanghelia nu pentru că cred că omul are putere să se pocăiască. Eu predic Evanghelia pentru că știu că Dumnezeu a ales oameni pe care să-i mântuiască prin intermediul predicării Evangheliei. De asta predic Evanghelia. Pentru că toți aleșii lui Dumnezeu să fie mântuiți. Dumnezeu nu a ales doar ca ei să fie mântuiți, ci să fie mântuiți prin predicarea Evangheliei. A ales să fie mântuiți prin mărturisirea mea personală și prin mărturisirea ta personală. De asta predicăm Evanghelia. Pentru că Dumnezeu a ales. Predestinarea este cel mai puternic argument pentru a predica Evanghelia. Știu că Dumnezeu a ales niște oameni, mă duc să predic Evanghelia. Știu că indiferent de încăpățânarea lor și de păcatul lor, Dumnezeu va lucra în viața lor. Îi va cerceta, îi va lumina, îi va chema, îi va cuceri, îi va atrage la el, îi va învăța. Știu, Domnule, lucrul ăsta și mă bazez pe alegerea lui Dumnezeu și mă duc să predic Evanghelia și știu că toți aleșii lui Dumnezeu vor fi mântuiți în mod infailibil, în mod desăvârșit. Predestinarea este un argument pentru a predica Evanghelia. Apoi începi să caricaturizeze la propriu, la minutul 33, etica protestantă a muncii. Deci el, Europa de vest, care se bazează pe o etică protestantă reformată a unor oameni care credeau în predestinare, această etică protestantă se bazează pe o înțelegere, spune el, a predestinării. Ia să auzim. Dacă nu suntem mântuiți, măcar să ne facem viața asta frumos. Să treacă timpul. Deci prima problemă a alegerii bazată pe preferință este că încurajează fatalismul. Oamenii să nu mai facă nimic. Cu oricum, Dumnezeu sus, El mântuiește. Deci auziți,
Zice, Doamne, să muncim pentru pământul ăsta, că dacă tot nu suntem aleși, două probleme aici. Unu, de unde știi tu că nu ești ales? Deci cum am putut eu să hotărăsc într-o zi, bă, dacă tot nu s-a ales și nu o să mă duc în cer, măcar muncesc pentru pământ. De unde știu eu că nu s-a ales? Am eu cartea secretă a lui Dumnezeu și citesc aici numele celor aleși și m-am găsit și pe mine. Am eu vreo descoperire specială în care Dumnezeu îmi spune că s-a ales sau nu? Nu găsim așa ceva în Sfânta Scriptură. Găsim că Dumnezeu a ales anumiți oameni, dar nimănui nu i-a dat Dumnezeu cartea asta să vadă. Știi că nu ești ales, doar dacă ai ajuns în veșnicie, te trezești în veșnicie, în iad sau în locuința morților, despărțit de Dumnezeu și știi, nu ești ales. Dar cineva poate să fie mântuit cu două minute înainte de moarte. Numai noi, care vedem că cineva a murit total în necredință și știm sigur că a murit în necredință, putem să spunem că nu a fost ales. În rest, nu avem cum să știm. Așa că responsabilitatea omului nu este să caute dacă e ales sau nu, ci să se pocăiască, să-L dorească pe Hristos, să creadă în Hristos. Și dacă face lucrul acesta, poate să aibă siguranța că este ales. Una este siguranța că ești ales și alta este siguranța că nu ești ales. Siguranța că ești ales poți o ai după ce ai crezut și te-ai pocăit. Siguranța că nu ești ales nu poți o ai decât după ce ai murit. Așa că n-are sens să petreci timpul cu ceva ce nu ai cum să afli pe pământul acesta. Dacă nu ești ales. Dacă nu ești ales. Etica protestantă nu s-a bazat pe o înțelegere fatalistă a predestinării. Nu sunt ales măcar să trăim pe pământul ăsta. Dimpotrivă, au fost oameni care au crezut că sunt mântuiți și pentru că au crezut că sunt mântuiți și aleși de Dumnezeu, au crezut și că sunt aleși de Dumnezeu ca să își trăiască vocația lor și chemarea lor pentru gloria lui Dumnezeu. Așa că fiecare om, indiferent de meseria pe care a avut-o, a privit-o cu atâta seriozitate ca un om mântuit și a trăit pentru slava lui Dumnezeu la locul de muncă. Și de asta a fost o explozie economică. Pe asta se bazează etica protestantă, pe o înțelegere corectă a predestinării. Sunt ales de Dumnezeu să fiu mântuit, dar sunt ales de Dumnezeu și să-L slujesc pe Dumnezeu prin vocația pe care mi-a dat-o, prin chemarea pe care mi-a dat-o, prin aptitudinile pe care mi le-a dat. Și au muncit cu toată puterea lor pentru gloria lui Dumnezeu și au construit la propriu o Europa puternică, prosperă. Nici vorbă de faptul că ei n-au crezut că sunt aleși. Și de asta au muncit ca sălbatici. Departe, departe de a fi realitatea asta. Alt argument împotriva predestinării, minutul 18. Atunci, de ce mai face judecata? Dacă meciul e aranjat de dinainte, n-ar semăna asta cu groteasca judecată a fostului nostru președinte Nicolae Ceaușescu? Nu, frate, pentru că judecata lui Dumnezeu de la final nu se face asupra deciziilor lui Dumnezeu din veșnicie. Dumnezeu nu judecă ceea ce El a decis în veșnicie. Cum ar fi Dumnezeu decide să nu mântuiască pe cineva și Dumnezeu judecă ce a decis El în veșnicie. Nici vorbe de așa ceva. Îs trei timp. Ce a hotărât Dumnezeu în veșnicie, ce va judeca Dumnezeu la final, dar între aceste două evenimente există o viață pe care omul o trăiește. Și în viața aceasta omul face mai multe sau mai puține păcate. Omul trăiește în stricăciune mai multă sau mai puțină. Omul își adună o comoară de mânie. Dumnezeu l-a judecat, nu judecă pentru ce a hotărât El în veșnicie, ci îl judecă pentru păcatele lui. Condamnarea lui Dumnezeu se bazează pe păcatele omului. Pentru asta omul suferă mai mult sau mai puțin în iad. Pentru ceea ce El a făcut în parte. Judecata lui Dumnezeu nu este o farsă, nu este un joc jucat mai înainte. Dar Dumnezeu a știut dinainte ce păcate o să facem și care va fi judecata Lui. Dar judecata Lui este dreaptă, corectă și se bazează pe faptele noastre. Alt argument împotriva predestinării este că noi suntem liberi ca Adam și Eva. Haideți să ascultăm argumentul. Vorbiu voi o vouă miercurea trecută de Adam și Eva că au putut să facă, că au avut ocazia alegerii. Au avut-o. Au ales greșit. Da, da, Adam și Eva n-a avut alegerea de a se mântui. Nu despre asta a fost vorba acolo. Erau oameni perfecți, da? Întreb eu, care este omul perfect ca Adam și Eva, ca să aleagă ca ei? Noi suntem puși în fața unei alegeri de a primi pe Domnul Iisus Hristos. La ei n-a fost cazul ăsta. Da? Păi ar fi culme ca la Adam și la Eva le fi dat liber arbitru și pe aceea să le fi scos cipul din cap. Trăim aceeași poveste până la urmă. Nu trăim aceeași poveste până la urmă. Din două, cel puțin două puncte de vedere. Unu, că noi nu suntem perfecți și nu suntem puși în legământul acela al faptelor într-un fel în care au fost puși ei ca să decide soarta omenirii la propriu. Da? Din cauza lor, într-un sens, și mai multe de fapt,
toți oamenii se nasc în păcat și trăiesc în păcat după aceea, da? Niciunul dintre noi nu avem poziția aceea de reprezentanți pentru toată umanitatea. Romani, capitolul 5, da? În al doilea rând, niciunul dintre noi nu ne naștem fără păcat, așa cum a fost creat Adam, ca să putem alege așa cum a ales el. Niciunul dintre noi. Noi nu trăim aceeași poveste. Dom'le, noi suntem rob păcat. Noi nu trăim în aceeași poveste. Cine trăiește în păcat este rob păcatului, spune Domnul Iisus Hristos. Și dacă Fiul vă va face slobos, veți fi slobos. Noi nu suntem în poziția lor. Nu suntem în furca adamică, cum spune Beniamin fără Gău. El o fi fost. Noi nu suntem. Noi nu suntem. Suntem morți în greșelile și în păcatele noastre. Suntem fii ai mâniei. Suntem rob păcatului. Suntem prinși în cursa diavolului și vrem să-i facem voia lui. Suntem fii lui până să fim răscumpărați de Domnul Iisus Hristos. Nu trăim aceeași poveste ca Adam. Sub nicio altă formă. I-a scos Dumnezeu cipul liberei voinței lui Adam din cap? Nu. Nu i-a scos, dar când Adam a hotărât să păcătuiască, a plonjat toată umanitatea într-o robie a păcatului. Asta s-a întâmplat. Nu mai există libera voință cum a avut-o el. Da, avem liberă voință să facem ce vrem noi, dar ceea ce vrem noi este păcătos. Deci că avem o natură păcătoasă și noi nu putem face ceea ce este împotriva naturii noastre, ci facem ceea ce este conform naturii noastre, adică păcatul. Gândim păcătos, simțim păcătos, conștiința este afectată de păcat, dorim să facem păcatul și facem păcatul. Suntem rob păcatul. Asta spune Sfânta Scriptură. Nu spune că suntem liberi ca Adam. Nicăieri în Biblie nu găsiți lucrul acesta. Pe ăia aleși. Alta. Cum să simt când știu că sunt aleși față de ceilalți? Vreți să vă spun eu cum? Mândri. Există o mândrie a alesului. Ați auzit de asta? Am văzut-o, dar predestinarea nu ar trebui să ducă deloc la mândrie, ci din potrivă ar trebui să fie unul dintre cele mai puternice argumente împotriva mândriei. De ce? Eu știu că am fost atât de stricat, Dumnezeu a prevăzut lucrul acesta și m-a ales pentru că știa că eu sub nicio formă nu îl voi alege. M-a ales pentru că știa cât de mult îmi iubesc păcatul. M-a ales pentru că știa cât de mult urăsc cuvântul lui Dumnezeu pe Dumnezeu, sfințenia și viața cu Dumnezeu. M-a ales pentru că știu că eu n-aș fi ales niciodată. De asta m-a ales El. Și asta mă smerește în fiecare zi din viața mea până la sfârșitul vieții și pentru toată veșnicia. Pentru că știu că Dumnezeu m-a ales nu pe baza faptelor mele, ci m-a ales necondiționat. Doctrina predestinării poate fi descrisă mai bine prin eticheta asta, alegerea necondiționată. Dumnezeu m-a ales fără vreo condiție din partea mea. Dumnezeu n-a prevăzut cât de grozav o să fiu. Din potrivă, doctrina pe care fratele meu o susține și pe care o susțin foarte mulți oameni este că Dumnezeu ne alege pentru că a văzut că noi, spre deosebire de alții, o să profităm de harul mântuirii. Asta ne face mândri. Doamne, el să duce în ea, merită să ducă în ea. De ce? Fiindcă ăla nu a profitat de harul mântuirii cum am profitat eu. Eu sunt la cârma destinului meu. Eu am fost omul care m-am folosit de harul lui Dumnezeu. Eu nu s-o folosit. Asta ne face să ne mândrim unii față altora. Dom'le, te cine ia din cauza ta? Eu mă duc în cer pentru că eu am ales. Pentru că eu am ales. Asta duce la mândrie, nu predestinarea. Haideți să vedem cum a ajuns fratele Vladimir Pustan la convingerea lui despre predestinare. Dumnezeu mi-a scos o carte care, din păcate, nu s-a tradus în România. Se numește, pentru că e scrisă de un catolic, Jean-Marie Lustiger. Deci hai să înțelegem bine. 1600 de ani de când Augustin și Pelagius au avut controversa legată și de natura păcătoasă și de predestinare și așa mai departe, 1600 de ani s-au scris multe tratate pe subiectul acesta. S-au scris tratate serioase. Avem cel puțin acum sute bune de ani de la reformă, da? 500 de ani de la reformă, când oameni foarte importanți, teologi, s-au pregătit și au scris extraordinar de bine pe subiectul predestinării. Dumnealui n-a găsit niciun autor evanghelic, niciun autor protestant, neoprotestant, care să îi prezinte o perspectivă biblică asupra predestinării decât un catolic. E, pentru mine asta este o problemă extraordinar de gravă. Extraordinar de gravă. Dăm cu picior la 1600 de ani de istorie și avem acum un catolic. Noi suntem evanghelici, suntem protestanți, suntem neoprotestanți. Avem și noi o anumită tradiție noastră, avem oamenii noștri care au avut o lumină de la Dumnezeu în înțelegerea Sfintelor Scripturi. Vrei să te ajute cineva să înțelegi subiectul ăsta? Nu există niciun protestant care să fie explicat problema asta. Niciunul. Satisfăcător.
Trist, trist, trist. Și în final, care e soluția? Înainte. Dar tuturor celorlalți vă dau ocazia să vă mântuiți dacă vreți. Observați ideea. Sună mai bine acum. Nu, sună foarte eretic. Hai să fiu foarte clar. Nu contează că fratele Vladimir Pustan spune lucrul ăsta, dar sună foarte eretic. Tuturor celorlalți, Dumnezeu le dă ocazia să se mântuiască. Să se mântuiască dacă vor. Ai niște probleme foarte grave în simplă exprimare a acestei idei. În primul rând, noi ne mântuim pe noi înșine. Asta spune Sfânta Scriptură. Deci, cu ani de zile de făcut evanghelizare în casele de cultură în România, asta este convingerea, asta a fost așteptarea dumnealui ca noi să ne mântuim. Unde spune Sfânta Scriptură? Noi ne mântuim. Pentru veșnicie întreagă vom lăuda că mântuirea este a Domnului Dumnezeului nostru și a Mielului. Nu că noi ne-am mântuit. Asta credem noi, că Dumnezeu ne scoate din păcat, Dumnezeu ne luminează, ne convinge de păcat, ne străpunge inima. Domnul i-a deschis inima lui Lidia, ca să ia aminte la cuvintele Domnului. Domnul i-a străpuns inimile la cincizecime, la 3000 de suflete, așa că a întrebat fraților ce să facem. 2 Corinteni, capitolul 4. Dumnezeu care ne-a luminat inimile. Dumnezeu face o lucrare puternică, profundă în viețile noastre ca să fim mântuiți. El ne mântuiește. Dumnezeu nu stă sus în cerul jumătate, ne dă ocazia, ne dă oferta, ne pune pe tavă bilețelul. Hai, alege, trage, ia. Nici vorbe de așa ceva. Nici vorbe de așa ceva. Nimeni nu poate veni la mine dacă nu-l atrage Tatăl, dacă nu-l târie Tatăl. Ăsta este termenul acolo. Dumnezeu intervine. Dumnezeu nu este în cerul care a trimis un mesaj pe pământ predicat prin oameni și stă acolo și așteaptă să vadă cine vrea să fie mântuit. Dumnezeu intervine personal în viața oamenilor ca să îi mântuiască. Asta este așteptarea noastră. Asta este învățătura Sfintei Scripturii. Asta este învățătura Sfintei Scripturii. Deci nu noi ne mântuie, Dumnezeu ne mântuie. Dumnezeu ne mântuie. Și în al doilea rând, Dumnezeu nu dă tuturor ocazia. Am mai spus lucrul acesta. Dumnezeu nu dă tuturor ocazia. Uitați-vă la realitatea în care trăim. Sunt 2 miliarde de oameni, aproape 3 miliarde de oameni, care n-au auzit nimic despre Domnul Iisus Hristos. Cum a dat Dumnezeu tuturor ocazia? Spuneți-mi voi. Cum a dat Dumnezeu tuturor ocazia? Cum a dat Dumnezeu tuturor ocazia? Este fals lucrul acesta. Dumnezeu nu e comunist. Nu e obligat să dea tuturor ocazia și n-a dat Dumnezeu tuturor ocazia. N-a dat tuturor ocazia. Și faptul că n-a dat-o tuturor este pur și simplu dreptul lui Dumnezeu. Și dovadă că Dumnezeu, una dintre dovezile că Dumnezeu a făcut bine ce a făcut, este că atunci când Evanghelia se duce, milioane de oameni, sute de milioane de oameni o resping, nu cred în ea. Deși o aud și o cunosc. Dumnezeu nu este obligat să dea tuturor ocazia. Ia auziți încă o dată. Înainte. Dar tuturor celorlalți vă dau ocazia să vă mântuiți dacă vreți. Să vă mântuiți dacă vreți. Asta e problema, că nu vrem. Asta e problema, că ne naștem în păcat. Asta e problema, că voința noastră e roabă păcatului. Asta e problema, că dorințele noastre iubesc păcatul. A venit lumina în lume, lumina în lume, și oamenii au iubit mai mult întunericul decât lumina, pentru că faptele lor și faptele noastre sunt rele. Asta e problema, că nu vrem. Și dacă nu vrem, ce se întâmplă? Dacă nu vrem, vă spun ce se întâmplă. Pe toți aleșii lui Dumnezeu, Dumnezeu îi face să vrea în ziua puterii lui. Căci Dumnezeu este acela care lucrează în noi și voința și înfăptuirea. În noi cei credincioși, cu atât mai mult, dacă noi avem nevoie de voință și înfăptuire ca să trăim cum vrea Dumnezeu, cu atât mai mult un om rob păcatului și diavolului și sistemului lumesc are nevoie de voință de la Dumnezeu ca să poată ieși din păcatul lui. Cum putem noi crede dacă noi credincioși nu putem trăi pentru gloria și slava lui Dumnezeu în sfințenie, fără voința și înfăptuirea venite de la Dumnezeu, care ne sunt date după plăcerea lui? Cum putem crede noi că ăștia morți în greșelile și în păcatele lor pot să vrea să trăiască cum vrea Dumnezeu sau să fie mântuit? Noi ne mântuim, Dumnezeu nu numai ne face oferta dacă noi vrem. Noi suntem la cârma vieții noastre. Noi ne hotărâm destinul. Nu asta spune Biblia. Nu asta spune Sfânta Scriptură. Harul lui Dumnezeu nu este dat tuturor. Dumnezeu nu este obligat, nu trebuie să-L dea tuturor. Dumnezeu este drept și dacă nu-L dă tuturor. O concepție greșită despre har, o concepție greșită despre mântuire, o concepție greșită despre alegere, despre predestinare, o concepție greșită despre starea omului în păcat. Cred că fratele nu este consecvent în toate predicile lui și asta este liniștea mea. Eu vă solicit fiecăruia dintre voi, ascultați lucrurile astea, puneți-le lumina în Scripturii,
verificați-le după învățătura Scripturii. Ce spune Biblia despre har? Ce spune Biblia despre alegeri? Ce spune Biblia despre credință? Nu, ce obiecții avem noi? Știți ce este interesant? Vă invit să ascultați predica asta și să vedeți că aduce o grămadă de argumente serioase, propre destinare, și după aceea șterge totul, pentru că un catolic i-a dat o idee din asta foarte interesantă. Mă, Dumnezeu alege numai, după preferințe, numai la slujire. În rest, Dumnezeu dă șansă tuturor. Uite, Dumne, ce lumină extraordinară ne-a adus catolicul ăsta asupra Scripturii. Și nu explică niciunul din pasajele pe care el le-a adus. Nu explică Efeseni 1, nu explică Fapte 13, nu explică Romani 8, nu explică niciunul din pasajele pe care le-a adus în sprijinul predestinării. Niciunul. Și este tragic lucrul acesta. Este tragic lucrul acesta. Explică predestinarea prin obiecții. Explică predestinarea prin ceea ce în mod firesc noi obiectăm față de suveranitatea lui Dumnezeu. Și apoi se duce și predică, uite mă, mie nu convine. Cum adică un Dumnezeu suveran să hotărască lucrurile? Uite de ce nu convine. Dar de ce face aia? Așa înseamnă, din obiecțiile astea, înțelegem că Dumnezeu nu a predestinat. Așa facem noi doctrina Sfintelor Scripturi. Total greșit. Fundamental greșit. Fundamental greșit. Haideți să discernem lucrurile și să înțelegem că un asemenea clip, asta pe care l-am făcut eu, deși este polemic, deși este analitic și critic, este pentru a vă încuraja să judecați lucrurile.